Iubiți credincioși, Bunul Milostivul Dumnezeu să primească Sfânta Dumnezească Familia astăzi. De fiecare dată, cum spun bine, Hristos, Preacurata Maica lui Dumnezeu, să vă răspătească și după credința și râvna dumneavoastră. Astăzi avem o mare sărbătoare. Nu puțin sunt cei care poartă numele Sfinților Apostoli, Petru, Petronela, Pavel, să mai puțin bănuiesc. Foarte doreros lucru este când te întreabă cineva sau chiar duhovnicul tău, preot. Frăția ta știe viața Sfântului tău? Sau nici nu știi când e sărbătoarea Sfântului. Am pățit. Să întreb uneori când cinstiți Sfântul respectiv. Când aveți numele Sfântului în ce zi? Și nu știu să răspundă. E foarte dureros. Vedeți că țara noastră, am spus-o și voi spune mai tot timpul, este binecuvântată cu foarte multe sfinte moaște. Plăcuții lui Dumnezeu, casnicii lui Dumnezeu, care de altfel noi în Moldova, Bucovina, ne-am blăgăsuvit Maica Domnului cu mari dar, începând de la Sfânta Preacuvioasă a Mâinii Milostive Parascheva, din Moldova noastră, și din Bucovina noastră, Sfântul Mare Mucenic Ioan cel Unul, care ne ocrotește Moldova și Bucovina, și nu numai, fiindcă a fi român, a fi creștin ortodox, suntem sub scutul acoperimentului Maicii Domnului și a Sfinților Plăcuții lui Dumnezeu, ori în ce zonă, județ, al țării. Și fer, Doamne, să cinstim doar Sfântul care este aproape în zona Moldova noastră, sau Sfinții cu cruce roșii, și sunt creștini chiar cu paranteze, unde se face priveghere, mănăstiri, deseori, trebuie ținut acea zi. Fiindcă atunci când avem o problemă și o nenorocire în viața noastră, suntem prea slăbuți ca să luptăm singuri. Și cerem ajutorul Maicii Domnului, dar cu nevrănicie, prin Sfinți, îi putem cere ajutorul Maicii Domnului. Că suntem păcătoși. Să nu treacă secundă din viața noastră să nu fie Maica Domnului pomenită. Dar nu la toate nimicurile noastre s-o pomenit. Mai este în popor, Doamne Maica Domnului. Ca și când ai luat în derudire acest cuvânt. Doamne Maica Domnului. Ești o mare, Doamne Maica Domnului. Maica Domnului. Dar nu pui acolo cuvântul acesta când tu ai o problemă și nu ești vrei să ridici ochii către Maica Domnului și chipul Maicii Domnului. Îndrăznim foarte mult dintre noi să sărutăm chipul Maicii Domnului pe chip. Ferească Dumnezeu, nici de cum nu suntem vrednici. Ce piciorușul Mântuitorului, mânuța sau picioarele Domnului în icoană. Bine, o să mă întrebați ce este icoana. Știți bine că icoana este oglinda sufletului nostru. Maica lui Dumnezeu. Împărăteasa cerului și a pământului, regina îngerilor, mama noastră rugătoare tuturor. Unde și ne ducem? Cui să-i spunem durerea? Și de cazul nostru. Deseori am spus-o și-o spun. Fiecare dintre noi, indiferent ce funcție avem, deseori avem nevoie să plecăm capul pe un număr. Să ne răcorim.
intrarea de duhovnic, până ne ducem la spovedanie, până ne ducem la o mănăstire, la biserica satului nostru, până ajungem acolo, avem nevoie de un cuvânt bun. Să ne întărim. Ați văzut că Dumnezeu nu ne părăsește. Când simți că ești animănui, îți trimite cuvântul Lui prin cineva să te mângâie, să-ți dea o stare mai bună. Și îți revii. Dacă îți dă o stare mai bună când te îți spui necazul vecinului, rudelor, sau cum îi consilii că merită să-i spui a unui om credincios, cu atât mai mult când ai o spovedanie curată, sinceră, te simți eliberat de păcat. Dumnezeu își arată dragostea și iubirea sa față de oameni prin încercări, cum ar fi suferința sau fer, Doamne, cât de greu este să duci povara a unui vrăjmaș care la tot pasul te urmărește să-ți facă rău. Dar nu este îngăduit de Dumnezeu să-ți facă așa mult rău, ci îl lasă Dumnezeu, îngăduie Dumnezeu până te trezești și până te ridici. Și dacă tot dormitezi, Dumnezeu iar din nou trimite barga, bărbuța prin înger păzitor. Și dacă dormi, adormi vei fi. Las că Dumnezeu e bun. Avem noi o vorbă și tot o repetăm. Nu greșim noi că Dumnezeu ne iartă. Sau credem noi asta. Dumnezeu e bun, e viu. Dumnezeu drăguțul întârzie, dar nu uită. Și vine când vom fi întrebați ce am făcut și cât am prețuit timpul din viața noastră. L-am prețuit sau nu l-am prețuit? Dacă s-a luat Dumnezeu după anii care au trecut ai noștri, vă întreb fiecare dată și mă întreb câte ore, câte zile, câte săptămâni, luni, ani am fost cu adevărat în slujba lui Dumnezeu. Nu știu dacă o să aveți dumneavoastră un răspuns. Așa că când fratele tău greșește și l-ai văzut, atunci să îndrăznești să-l lovești cu cuvântul aspru în loc să-i dai în spate, când tu te consideri curat și fără de păcat. Să-ți faci un proces de conștiință. Stai un pic până îl judec eu pe fratele, sora mea, reușesc oare cu el. Să mă gândesc câte am făcut eu, câte păcate am făcut eu. Am eu acest curaj, mă simt eu vrednic și atunci îndrăznește să-l vorbești de rău. Indiferent starea lui sufletească, dacă dai, poți, dai o mână de ajutor, dacă nu, nu l-am plasat mai tare, că tare ne mai bucurăm când vecinul nostru pățește ceva, așa-i trebuie, să-l poată Dumnezeu, să-l trăsnească Dumnezeu, să-l ardă focul, să se pățească cum i-a făcut Ieremia. Vine ceasul răspunsului. Noi când îl supărăm pe Dumnezeu, ne trimite Dumnezeu fulgere asupra noastră, trăsne, pedapsă. Considerați dumneavoastră că Dumnezeu ne pedepsește așa de aspru. Când ne ține în viață până la 90 de ani, 100 de ani, 80, 70, dacă ne-ar fi pierdut Dumnezeu, nu am păstrat asta. Vedeți că sunt oameni care duce suferința de picioare, cancer, care nu-i se dă să trăiască decât o săptămână, două luni, trei luni. Și Dumnezeu îi vie un el și îl ridică și dă starea cum trebuie și duce crucea până la adânci bătrâneții.
Tot Dumnezeu drăguțul ia. El ne dă, El ne ia, dar noi trebuie să fim atenți la timp să-i și mulțumim, nu numai atunci când ne simțim împăvărați, coboare cu încercare. Sfinții Apostoli Petru și Pavel să vă ajute tuturor la mulți ani frumoși și binecuvântați, cei care purtați numele Sfinților Apostoli Petru și Pavel. La mulți ani pentru fiica noastră duhovnicească, pentru Nela, care mi este fiică duhovnicească de peste 25 de ani. La mulți ani cu sănătate, să vă dea Domnul tot ce-l doriți, zile senine și mântuire, la mulți ani să trăiți, la mulți ani fericiți, mulți ani, la mulți ani, la mulți ani, la mulți ani fericiți.